Avatarii faraonului Tra Ultima parte De Mihai Eminescu Cortina a căzut. Delis prinse pe cezara în brațe, care era aproape să leșine. Ce frumos e!" murmura zâmbind atât de trist, atât de resignat, cu atâta amor totodată. Angelo se retrase în cabina lui. Era ostenit. Ostenit de sărutarea ei, de îmbrățișarea ei nervoasă. Era ca și când l-ar fi bătut cineva. Angelo, răsună vocea ei. El se sculă, ea ieși. Îl chemă în cabina ei. Dezbracă-mă! Ce fel? Dezbracă-mă, zic! Zise ea cu mânie. El îi descheie corsetul. Zăpada umerilor ei se ivi splendidă de sub albastră. El își băgă mâinile între sânii ei. Iar a greu și se întoarse cu ochii chire rece la el. Aide, nu fi copil! Vin aici la picioarele mele, în genunche, scoate în botinele și ciorapii. El nebunea, Lacrimi de turbare îi umplură ochii când simți în mâna lui acel picior mic, neted, mic. El îl apropie de gură. Mă iubești tu, cezara, zise el încet. Nici prin gând nu mi-a trecut. Haide, disprețuitorul femeilor. Și bucată cu bucată el îi luă hainele, până ce tremurândă i-a rămase goală, reflectată de oglinda cabinei. Ochii lui se plimbau și cuprindeau cu setea acel corp de marmură. Ar fi voit să o prindă în brațe, dar o mișcare rece a mâinilor ei îl opri. Sunt demonul amorului, Nebunule, de ce te înjosești înaintea mea? Nu mă înjosesc de fel, dar eu sunt om. Lasă-mă să-mi recapăt putere asupra simțurilor mele crude. Ea, în brațele lui, îl răsturnă într-un jilț. Îi încleștă grumazul și începu să-i netezească părul. Își puse gura deschisă pe ochii lui, parcă ar fi voit să-i soarbă. Îi netezi fruntea, îl sărută o voluptate nespusă îi cuprinse tot corpul. Inima lui tremura. Era slab. Ar fi voit să moară în acel moment. Ai milă de mine!" zise el cu glasul muiat. Ai milă de mine!" Ea se îmbrăcă iute în hainele cu care fusese îmbrăcat el pe scenă. Ce frumoasă ești astfel! Ești un paș frumos și melancolic! Ești o hamlet femeie!" Astfel mă joc cu tine, ca tigresa cu prada sa, căci ești prada mea, Angelo. Fiecare sărutare a mea va fi un voluptos martiriu pentru tine, fiecare îmbrățișare un gând de întunecoasă și dulce durere. Asta e voluptatea cea crudă a chinului, așa voi să iubesc. Ea surâse așa ca și când gura i s-ar fi avântat spre sărutare. Dar acum se stârnim în ea lui veche, el recăsun răceala și impasibilitatea sa. Să vedem, zise el. Îi era somn de oboseală și poate că această oboseală îl făcea imperceptibil pentru nouă dureri și nouă delirii. Haide, zise ea, să ieșim de aici. Ea-i legă ochii și ieși răiute în aerul cel rece al nopții de ianuar afară aștepta o sanie a cărei cai băteau pământul de nerăbdare. Cezara l pucă pe angel în brațe ca pe un copil. Îl aruncă în sanie într-o blană mare. Sări și ea lângă el. Înfășă blana jurul lor, al amândurora. Cai începura a zbura și ei erau învăluiți ca într-un cuib prăfuit de vrabie. Își scoteau numai capul când voiau, ca și când ar fi fost acasă în pat, sub o plapomă de pene trasă peste capete. Astfel era acum lor. Ea se juca cu el. Îl stângea în brațe, îl dezmierda ca pe un copil. O ca pe o pasăre pe care a omorâ-o strângând-o și dezmierdându o și fața ei netetă plină tulce se alătură de fața lui. El o simțea ca și când i-ar fi șters fața cu o catifea. Gura ei se lipea de urechea lui. Sunt demonul amorului," zicea încet. Sunt un drac, să o știi, să știi. Mă prinde tine ca iedera de stejar până ce corpul tău se va usca în îmbrățișările mele, cum stejarul se usucă sub rădăcinile iederei." te nimicesc. Voi să-ți beau sufletul, să te sop ca pe o picătură de rouă în inima mea însetată, îngere. Iar îl cu brațele și cu picioarele, îl strângea tare la piept, ca și când ar fi voit să-l sfarăme, ca și când n-ar fi voit ca pieptul ei să se umfle. Sângele lor fierbea ca mustul îngropat în pământ. Li se părea că ar fi țâșnit prin por și dacă ea și el ar fi avut rane la pieptul lor, desigur că în acest moment de viață concentrată sângele lor ar fi comunicat reciproc și ar fi concrescut organismele lor ca doi trunchi de copaci. O voluptate era aproape de disperare, o amărăciune dulce care îi rupea parcă nervii și creierii. O slăbiciune moleșitoare îi cuprinse corpul toată natura lui semăna a coardă întinsă peste măsură care trebuie sau să se rupă sau să se întindă astfel încât să-și piardă pentru totdeauna toată elasticitatea. El se spătea în brațele ei ca turturica în ghearele vulturului și părea că, asemenea mielului care caută cu gura lui gura lupului spre al săruta, căci nu-l cunoaște și crede că-i câinele, astfel el în slăbiciunea sa copilărească căuta fără de voie gura ei ca și când ar fi zis, sunt timid în căutarea lor. Privină gurii mele însetate, cruță simplitatea mea și dăm sărutări, numai de vedea că gura mea se încrețește ușor. Nu știi cât de mult mă costă ca să dau guri cea ușoară a dorințelor mele care mi-au umplut inima și sufletul cu rădăcinile lor, astfel încât dacă îi vrea să le smulgi, ai smulge viața cu ele. Sunt ca floarea cu rădăcini adânci. Cine cunoaște de gura florei cea adânci sunt rădăcinile ei. Dar cine cunoaște să-i previe dorințele? și a priceput din mina lui ce luase o rară expresie de inocență din mina lui de copil înamorat că el, cu toată neenergia mișcările lui, murea de amor. L-ar fi putut omorâ acum fără ca să hesite, fără ca să simtă chiar atât era cuprins iubire, așa cum flutărul se aruncă în foc, așa cum efemeridele mor în atingerea lor amoroasă. I-al duse acasă. El era beat, turbat, abia se ținea pe picioare. Ca pe un copil somnoros, i-al dezbrăcă, îl puse în pat, îl înveli, apoi îi mângâie încet fruntea până ce văzuca a dormit. De supra o steneală, de zbuciumarea inimii lui, el a dormit adânc. Ea se uită zâmbind la el. Căuta flori ca să-l umple cu ele, găsi o roză în fereastră, o rupse, o sărută și o puse apoi lui pe gură. Sărutarea mea să rămâie până mâine dimineață pe gura ta, îngere, șuptia încet. Îmi pare că n-am iubit niciodată astfel, zise ea zâmbind. Ba, îmi pare că față cu acest amor n-am iubit la fel. Simt toți demonii în mine. În e ca și când în fie ce picătură de sânge aș avea o scânteie de durere și voluptate. Toți ceilalți cum erau ei, agresivi, dulci, complementatori, afectați, lăudăroși, înamorați. Acesta se lasă iubit, își lasă sufletul frământat de cugetările și îmbrățișările mele, ca o bucată de ceară într-o vergină albeață și rezistă. Cu atâta frăgezime și slăbiciune unește atâta intensivă putere de rezistență. Floarea mea cea tânără, pare că mi-e milă să te smulg. Ah, sunt nebună! Ce-aș eu ca această simțire să ție veșnic în noi? Și curând va fi veștejit, în curând sufletul și inima lui se vor răci și îmi vine să plâng, îmi vine să fug, să las pe asta virgină cu chip de adonis să înflorească în umbra cugetărilor lui melancolice și să moară cum o floare moare cu toată primitiva ei frumusețe." astfel cum a mai murit odată, de gândeai că e un înger înmărmurit, să nu-i brăzdeze pasiunile fața lui netedă și rotunjită în ovalul ei. Să nu se usuce, să nu devie urâte aceste irezistibile umbre de tristeță sugrăvite cu măiestrie sub umerii feței lui. Și cu toate astea, ah, am prejudiții, eu am prejudiții. Ai de demone! Nu este cel din tâi, nu va fi cel din urmă, zise ea zâmbind cu un fel de ură. Să concedem, zise ea cu vocea îmblânzită. Să concedem, cezara, că este unic în felul său. El se trezia doua zi târziu. Era atât de obosit ca și când l-ar fi bătut măr și l-ar fi învelit apoi într-un cearșaf ur și rece. Avea friguri, imagini turburi, chipuri negre amestecate cu nouri. Astfel era cadrul închipuirei lui. Era în acea dispoziție în care se află un om care a trecut prin tortura inchizițiunei și acum se află cu membrele zdrobite într-un pat moale. Durerile sunt întunecoase, mai nutari și devin sfârșitoare abia la atingere. Trebuie să fug de ea. Trebuie să fug de ea. Căci dacă m-ar omorâ, nu mai n-ar fi nimic. Dar are să mă tortureze. Are să-mi omoare nerv cu nerv, gândire cu gândire, bucată cu bucată din creierii mei. S-ar muia sub sărutările ei. Ah! Și cum știe femeia asta să săruta? Te trec fiorii! Cu fie ce sărutare mor spre a învia și a muri din nou sub o alta. Dacă aș fi fost îmbrăcat în cuirasă de fier și m-aș fi luptat în turnir, corpul nu mi-ar fi atât de zdrobit ca sub îmbrățișările ei. Într-adevăr, pare că s-a lipit de mine și mi-a asup prin toți porii sângele din carne, sucul din nervi, puterea din mușchi. E teribilă femeia aceasta sau mai bine demonul acesta?" Astfel, obosit de orgia sufletului său, sembră că se uită în oglindă. O umbră vioriei colora fața, era vânăt de palid ce era, dar astfel era și mai frumos de cum fusese vreodată. Sărutarea de dimineață, sărmanul meu, Angelo, zise el zâmbind cu tristețe, să sărutăm această gură care nu mai este virgină. El se apropie și sărută chipul lui propriu din oglindă. Deși era cald în casă, mâinile erau reci și degetele subte, încât aprinse într-o ceașcă de porțelan spirt de viorele ca să-și încălzească mâinile la flama vânătă roșie. Ieși în grădină să se primble prin cărările ninse, prin arborii desfrunziți cu rămurele încărcate de omăt și părea că a fost bolnav. Îi părea că e un convalescent ieșit pentru prima oară din camera lui de boală și se sorea în soarele de iarnă și parcă eternul părinte al vieții îl împlea de sănătate și împrospătare. Nu, nu, nu voi să o mai văd! El vedea în ziua caldă de iarnă copii jucându-se pe strade și arucându-și cu mingi de omăt, chiot, râs, veselie toată natura naivă și bucuroasă că trăiește, numai întunecat, nefiind bucuros de viața lui. El, cu naivitatea lui pierdută, cu ochii adânci, cu minți, însă fără de speranță. Și se zice că nu e fericire în lume. Nu el. O fată rumenă și grasă, într-o scurteică blănită și cu mâinele muf, trecut de brațul unui tânăr, chicotin surzând din când în când cu șireție, uitându-se cu o galișă voioșie și pe ascuns în fața companionului ei. Ochii ei căpri erau viață, bucurie, naivitate. Ah, gândi el și privi, nu am tinerețea lor sufletească, cum nu sunt ca ei fericiți. Stresa răvenit de lis să-l ia din nou. Nu mă mai duc. Nu voi să o mai văd. Nu vei mai vede-o, îți promit. Atunci, atunci haide. După ce îi legă ochii, ei ajunse că iarăși cu Sania în curtea descrisă deja. Coborâre scările în interioarele amicilor întunericului. Delis îl lăsă singur. El își luă legătura de la ochi. Se afla într-un cabinet mic tapisat în negru un cămin de marmură roșie cu foc, o oglindă în părete, cu voare noi pe jos, o masă, cu un sfeșnic de argint, două jilțuri cu sprijoane înalte. Cezara intră. Delis m-a mințit, îi zise el cu imputare. Iartă-mă, dar n-am vrut să te mai văd. Ea era foarte tristă. Bine, bine, înțeleg simțirea ta. Vrei o fericire calmă pe care eu nu sunt în stare a-ți-o da? Simți că amorul meu obosește, dar cine-ți spune să mă iubești? Din contra, dacă vrei, eu ți-aduc în brațe îngeri de copile, blonde lumini de aur, căci eu sunt servul tău. Eu sunt un demon, o crezi asta?" zise ea întunecată. Trebuie să o crezi până ce ești încă liber de a te desface de mine, până ce nu e prea târziu, căci nu voi să te înșel asupra viitorului tău. Te vei usca sub suflarea mea ca o floare desrădăcinată în arșița soarelui de vară. Trebuie să o știi. Îți trebuiesc, angeli? Voi ști să se duc angel pentru tine numai să nu te descuste. Un zâmbet de nespusă și sântă fericire trecu pe buzele lui. Ea făcu o mină de scârbă și dispreț când văzu acel zâmbet. Ea citea în expresia feței toată cartea sufletului omenesc. Ți-aduc îndată ceea ce voiești, un angel." Delis!" zise ea deschizând ușa. Exemplarul nostru de crin care de ieri oftează după Angelo. În acest interval, cesara se uită în oglindă ca să-și compuie fața. După un moment se puse în fotoliu. Niciodată Angelo nu văzuse atâta bunătate și blândețe exprimată pe un chip de om ca acum în fața ei. Era îngerul milei și a îndurării. El se uită mult în fața ei, apoi se întoarce și se uită în jeratec, astfel încât nu-i puteai vede de spata înalta alta a jilțului. Ușa se deschise și el auzi un glas dulce și molcom, auzi foșind lin o haină de gaz, auzi atingând picioare mici și ușoare covorul moale. Bună seara, cezara!" zise ea cu o copilărească veselie. El se uită în tărătul scaunului. Cezara păstrase încă expresia de nespusă gincășie, complezență și bunătate care și-o compusese lângă oglindă. O, Lila, copilul meu!" vin în mama ta să te sărute. Ce frumușică ești, ești un înger, un boboc de roză. Cum să te numesc, nu mai spunem cum ai dormit. Ah, n-am putut dormi, nu mi-a putut ieși din minte. Știi tu cine, nu? Nu spun numele. A, a, an, nu. Mă trădesc mie însăși și îmi pare că-i țiu capul în mâini. Pare că se îngenunchease înaintea mea, și mă uitam în ochii lui, și mă uitam și mă uitam, și pare că m-aș fi uitat vecinic. Angelo asculta, sâmbind. Și apoi, știi tu, îmi părea că și el se uită la mine. Ah, cum? Nu știu cum? ce îți spun? Astfel a țipeam numai, și vise vii treceau pe lângă ochii mei. Ah, cum aș fi în stare să-l iubesc! Pare că i-aș săruta mâinile dacă m-ar prinde. Dar dacă el ar ști că nu-l iubești, dacă el te-ar iubi asemenea, îngerașule. Nu spune, oh, nu spune. Ah, cum gândești la asta? Știu eu că nici gândește la mine. O sărmană fată proastă. Dar vezi tu, tocmai asta iubește el în tine, zise cezara cu glasul plin și moale. Naivitatea ta, el ar vrea să-i desfășori. Fețe ale inocenței spre a se uita în bobocul de rosă, în înțelesul acestei nerozii dulci de care ești în stare să spui o mie pe zi și fiecare gentilă, fiecare interesantă. Câte enigme i-ai dat tu însă de ghicit, deci sfară-mă capul cu ele. Nu știi puterea toată, guriță roză ce ești sau ești și reată, te faci că nu știi. Lili râse cu glăsciorul ei de argint. O, eu știu că sunt frumușică!" zise ea înnecată de plăcere. Știu că plac, dar zic ți-o jur, cezara, nu știu că el mă poate iubi. Ochirea lui era atât de rece pentru mine pe când eu, eu aș fi murit ca să-l sărut odată. Mă duc să-l chem!" zise cezara râzând și bătând din palme cu bucurie. Nu, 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 te rog, cesara, pentru Dumnezeu. Spune că-ți pare bine dacă ar veni. Nu, zise ea afirmând cu capul. Zic că-l iubești. Nu, zise ea plecându-și capul în piept și jucându-se cu colțul șorțului. Mă duc, mă duc, o guriță îngerașule. Liliu o sărută cu gura plină, cu gratitudine. Cesara ieși și închise ușa cu cheia după sine. Angelul își întoarse jilțul spre ea. O, domnule!" zise ea speriată și toată pudoarea, toată inocența, o lină indignație, imputare, o lume de simțiri contrazicătoare îi șucau în față. El îngenunchie la picioarele ei. Te-ai supărat?" întrebă el cu blândețe. Da, să ne împăcăm dacă vrei. Da, cu guriță, așa-i?" Ea clătină din cap, dar el șezul lângă ea, îi prinse capul cu mâna, îi întoarse fețișoara ei roșie, care se uita cine știe unde drept în fața lui și o sărută. El simți că și el sărutase, dar așa de lin, așa de abia mișcat, încât ar fi putut spune că nu l-a sărutat. Ea îl respinse cu o mână de la ea. Tu mă iubești, știu, Lili, nu-mi simți inima? Ochii okay, ei se umplură de lacrimi. Nici nu mă crezi măcar, zise ea încet. Atunci sărută-mă. Ea și lipi gurița ei de buzele lui. I se părea că i s-a lipit un fruct copt și dulce de gură. El îi subse o sărutare. Ce dulce știi tu a săruta, Eli? Ah, n-am învățat de la nimeni. Asta vine așa numai nu știu oricând. și când. Atunci, de ce te îndepărtezi de mine? Vino aici în brațul meu. O atrase încet pe pieptul lui. Ah, uite, zise ea, ce rău îți stă legătura la gât. Ea atinse cu mânuțele ei legătura și apoi nu-i nici pieptănat cum se cade și lipsește un bum de la mânecă. Mi-a căzut în sân Eli, caută-l, ea își băgă în sânul lui. El o prinse și o apăsă pe inimă. Nu găsesc! Zise ea închizând ochii de roșie ce era. Apoi îi redeschise și se uită cu o cuminte și tristă seriozitate drept în ochii lui. Parcă vrea să zică. Eram să zic o vorbă grea, dar nu mai spun. El îi deschise ei sânii. Să caut butonul meu diamant, poate a căzut între sânii tăi. Nu, nu, zise ea apărându-se. Iată-l, zise el lipindu-și gura de fragul sânului de zăpadă ce ieșise de sub corset. Ea se apăra de dezmierdările lui, dar se apăra lin și mai mult pentru că se cuvenea. De mult nu mai avea puterea de a-i refuza ceva. El stinse lumina și un întuneric adânc acoperi suspinul lor de amor pe păi când Eli și Angelo erau într-o stare dezordinată, unde hainele parte căzute de pe ei, partea atârnau în toate părțile și pe jumătate goi, durmeau strâns îmbrățișați pe sofa, gură în gură, intră cezara cu o lampă în mâini în casă și se uită la ei. Ea era palidă, serioasă, tristă. Ținea în mâna ei un cerșaf alb și mirositor și l-aruncă peste mire și mireasă, apoi se puse în fața focului și se uită multă vreme în ultimele urme ale jăratecului. Ochii ei se umplu de lacrimi, apoi se sculă repede, ridică colțul cerșafului, descoperi capul lui Angelo și sărută fruntea. Ai să-mi plătești tu asta, copilul meu! Ai să mi-o plătești. Apoi ieși din cabinet. A doua zi Lila umbla cam pe lângă păreți și nu îi se uita nimănui în față. Angelo era de o paloare umedă, ochii erau turburi și moi în cap și pierdură din demonica lui strălucire. Ea se îmbrăcase și ajută și lui. Îi îmbumbă așa la gât, îi făcu fiongul de la legătură. Era blândă ca un miel așa că mă iubește Angelo. Mai întreb, Lila, erai de mult venit în societatea asta a amicilor întunericului. Ah, să-ți spun cum. Eu te-am văzut pe tine în saloanele doamnei N. Mi-ai fost recomandat, dar tu te-ai uitat așa pe deasupra mea la mine, mi-ai spus o banalitate și te-ai dus apoi și eu te urmăream, priveam în vreo oglindă ca să te văd în colțul de fereastră în care ședeai. Stam seri întregi, plângeam nopți întregi, ah, cum te iubesc, Angelo, zise ea, înnecându-i fața în sărutări. Într-o zi se apropie doctorul Lis de mine. Se uită în ochii mei, cum știe el a se uita. Ciudat adică. iubește pe angelul domnișoară, zise cu tonul fără expresie și firesc, cum e felul lui de a vorbi. Nu zic eu. haide în astăzi seară la clubul amicilor întunericului dacă vrei să-l vezi. Dar nu voi să-l văd. Sania mea te va lua, zise el. Dar nu voi să merg cu Sania Dumitale. Ea va sta la portița grădinei Dumitale, zise el ridicându-se și surzând. Angelo, m-am dus noaptea în grădină, am deschis portița, m-am pus în Sanie și iată-mă. Ea Ia luă dreapta lui în amândouă mânuțele, o bătu și o sărută apoi. Lila, lasă-mă, Angelo, eu nu mai am ce-ți dați, am dat tot, de mult n-am mai fost stăpână pe mine, de mult eram toată a ta, ai milă de mine! Dacă ai crezut că sunt cu minte, iată cu mea toată! Dacă ai crezut că sunt frumoasă, iată frumusețea mea toată! Toată fața mea e sfințită de sărutările tale! De nu mă poți iubi pe mine, iubește-ți sărutările tale! Angelo, iubește-mi ochii mei căci te-au privit! cât și-au lipit rasele de frumusețea ta. Iubește gura mea s a atins de a ta. Iubește-te pe tine în ființa mea, Angelo, zise ea plângând și lipindu-se spasmodic de pieptul lui și apropiindu-și gura de urechea lui. Iubește-ți copilul tău. El nu răspunse nimic. I se părea că e un delicvent, că o vină mare apăsa sufletul lui. Și cum vom trăi în noi? întrebă zâmbind cu tristeță. Cum? Ah, iată cum! Iată tabloul ce mi-l sugrăvesc. Dimineața, când vei dormi încă, tu i săruta pe ochi și te-i scula. Apoi ți-o aduce cafeaua și cămeșa cu bumbii puși și ciorapi, halatul, fesul, o țigară. te oi îmbrăca, apoi te-i duce la treaba ta și rămasă acasă voi șterge colpul de pe cărțile tale. Voi aranja hârtiile, voi drige penele stricate și când vei veni acasă va fi masa pusă. Pânza albă, farfurile curate, paharele limpeste clare. După masă vom șede la cafea, vom vorbi nerozii. Apoi adause încet abia mișcându-și buzele. Apoi, zic și eu de, vom avea copii un băiat frumos ca tine, icoana ta și o fetiță ca mine. Ah, vom fi fericiți! Da, fericiți! Murmură el încet și întunecos. O, ce sara suflet de demon! Gândi el, cum citești tu în sufletele omenirei, cum vezi tu în ele scris viitorul, cum pricep zâmbetul tău de dispreț de ieri. Dar tu par trist, dulcele meu, amic. De ce? Sunt obosit, femeia mea, dulcea mea, femeie, nimica alta. Acum mă duc ca să ajung acasă. Vei veni să mă ceri, nu-i așa? Vino azi. Voi aștepta cu nerăbdare venirea ta. Oh, cât te mai pot iubi! i așa cum m-a pe umere îl sărută și dispărut pe ușă. El rămase trist. Va să zic că asta e viața mea viitoare. Adio, visuri orbitoare. Am devenit umilul bărbat al unei mici femei. Vom avea copii. Mi-o aduce halatul și papuci dimineața. Ah! Dar o dezgustătoare perspectivă de urât și monotonie. Ce în haina ei de Hamlet gâdea într-un colț al odăiei. Dumnezeu știe când și cum se furișase în casă. La vorbele lui vorbite încet, însă destul de clar, i-a trase un hohot ironic și splendid de răceală. Taci, taci!" Ei bine, iată dar idealul tău, iată viața îngerilor, iată scopul pe care natura voiește a-l împlini prin aceea ca îmbrăcat acel bobocel de fată cu naivitate și grații, un băiețel." O fetiță, aerul odăii a păsat de voluptatea patului conjugal, un pat cu ceacșaful care trebuiesc foarte deschimbate. N-a rezistat mult îngerul, nu-i așa? Se grăbea natura să-și împlinească scopul ei măreți. reproducerea neamului omenesc și și-a asigurat această împlinire prin îmbățișări multe, prin dulci rezistențe, prin vorbe cu două înțelesuri. O! Oh! Piu! Ha, ha, ha! Ei, ce faci? Fugi? Te-aș de ce zara de drept ce ai. Mă desperezi! Și orb nebun ce ești, nu vezi tu că ești o unealtă, că bucurii dureri, pasiunea, plăcerea ce o ai pentru un sân femeiesc care nu contribuie nimic la voluptate, plăcerea ce o ai pentru o fată naivă, căci cu cât va fi mai naivă, cu atât mai greu îi va veni în minte să-și ucidă copilul. Nu vezi că ești o unealtă în mâinile unui demon, că ești jucăria simțurilor tale, că nimic ce ai nu e al tău, că tu ești cauza involuntară pe care natura, sau numește-o cum vrei, îți scrie așa numitele scopuri mărețe. Nu vezi tu că legi, state, monarhi, religii nu sunt decât aparatul greu pentru a face cu putință acest act murdar de reproducere și a va arunca apoi în brațele monotoniei meschine a urâtului, a ridicolului, a unei vieți care îmi face greață. Te închipuiesc cu halatul înflorit cu fes în cap, cu papuci, cu ciubuc, cu o claie de copii, cu o ocupațiune monotonă și somnoroasă. Apoi vei muri, și copiii tăi, cei de spirit, vor repeta aceeași viață spirituală. Ai drept, asta mi-o spun și eu. Taci, râsul tău mă supără. Și de ce aș tăce? zise Cezara, încrucișându-și mâinile. Tu ai pierdut pe această copilă. Tu știai că n-ai să o poți iubi puteai cel puțin ști că ea nu-ți va ajunge și cu toate astea ai avut-o ca pe soția ta. Ai nefericit-o. Crezi că îmi trece prin minte să-ți cruți mustrările de cuget? Nu, de aceea sunt un demon. Dar tu mi-ai adus-o. Spun că nu. Da, sunt liberă eu de a încerca să se duc. De ce te-ai lăsat sedus? N-am remușcări. N-ai? Bine. Copila va fi alungată de părinți, va naște în sărăcie, va fi o femeie pierdută, dacă nu o vei lua de soție, dar tu o vei lua. Vei avea o viață de urât, vei umbla după alte femei. Eu voi îngriji ca ea să știe aceasta și atunci adi o pace casnică. Atunci abia vei vede ce va să zică iatul pe pământ. A, ah, până atunci n-ai nici idee? Până acum melancolia ta și culoarea neagră sub care privești lumea sunt sure, pe lângă realitatea ce te așteaptă. Voi suporta inevitabilul. Adio, Angelo! Ce sara! Ce sara! Murmură el încet plecându-și genunchii la ea. Te iubesc! Nu poți tu ierta? Ce să iert? Te iubesc eu?" Ea ieși repede din casă. Lili a venit apoi la mine, trimisă chiar de tatăl său, ca să înceară din nou scuze. I-am spus că tu nu o poți lua de soție și am explicat punctele mele de vedere. A plâns mult piata fată, dar voi ști eu să o mângâi. Am un camerier care nu e de disprețuit. Ce sara? Ei, Dumnezeul meu, dar tu ești nebun. Ea va fi fericită în felul ei. Vin uncoace și suge rana asta, nu vezi că-mi curge sângele pe haine? El își lipi buzele de rana pieptului și subse acele picături de rubin ce păreau a curge pe săpadă. ea ținea capul cu mâinile, apoi ridică capul și sărută gura lui roșie de sângele ei. Asta trec mire i și acoperi sânul, îl ridică pe brațele ei ca pe un copil, îl strânse la piept, îl dezmirdă. – Cum mă faci să pătimesc? – șopti el încet. – Bine, încă n-ai cunoscut tu ce voi eu să cunoști. Amicul meu, ai alegerea între cele două lucruri, între urâtor din arme schimb și între durere, pasiune, turbare, între Lila și mine. – Eu nu te înșel! Ți-o spun dinainte, eu voi usca viața ta de maleci pe mine. Eu te voi omorâ, dar nu-ți voi coase halat, nici nu-ți voi împleti pungi de tutun. Eu te desperc, dar nu-ți voi face copii. De un singur lucru te asigur, nu ți se va urâ cu mine. Poate însă ca mie să mi se urască cu tine. Atunci se înțelege, se sfârșește totul. Atunci știu că vei trebui tu să mori ori să ne bunești. îl șuca pe genunchii ei, își băga mâinile în sânul lui și el simțind negrindu-se lumea înaintea ochilor lui. Ah! Aș rezista de mi-ar fi cu putință, zise el cu durere, dar acum, acum când aș da toată lumea pentru o sărutare a ta și viața mea împreună, acum e prea târziu, piavol de femeie ce ești. Voluptatea cea crudă a dorinței și a durerii, iată ce-ți ofer. De un lucru fi sigur, te iubesc. Nu te lăsa înșelat de împrejurarea că amorul a așa de mult cu Aș fi în stare să mă las ucisă pentru tine.